Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Viața amoroasă a lui Slatircoglu a fost întotdeauna un subiect de analiză intensă, un punct central al atenției pe care actrița l-a gestionat cu o discreție admirabilă, în ciuda încercărilor constante ale tabloidelor de a dezvălui fiecare detaliu al vieții sale romantice. Cu toate acestea, destrămarea ultimei sale relații a generat un val de speculații și tensiuni care nu a trecut neobservat de nimeni din industria divertismentului turcesc, iar repercusiunile acestei despărțiri au început să se simtă profesional într-un mod dramatic și neașteptat. Ceea ce se percepe acum nu este o simplă despărțire, ci o mișcare calculată care l-a lăsat pe fostul ei partener într-o poziție foarte delicată și compromițătoare. Lovitura devastatoare la care se face aluzie în zvonuri nu a fost un atac verbal sau o dezvăluire personală, ci mai degrabă o mutare de șah strategică și profesională pe care Slatircoglu a executat-o cu o răceală și o precizie chirurgicală care au surprins pe toată lumea din industrie. Actrița, cu influența sa crescândă în industrie și capacitatea sa incontestabilă de a atrage publicul, și-a folosit subtil poziția pentru a lua o decizie cheie într-un proiect major care, întâmplător, l-a implicat și pe fostul ei partener. Impactul acțiunii sale a fost atât de răsunător încât presa a început să vorbească despre o răzbunare de catifea cu nuanțe artistice. Situația s-a concentrat pe un acord de sponsorizare de mare profil pentru un important brand de modă, o campanie care, în planurile sale inițiale, urma să o includă pe fosta parteneră a lui Slatircoglu ca una dintre fețele sale principale și cele mai vizibile. Narațiunea campaniei s-a bazat pe ideea unei povești de dragoste idilice și elegante, un concept care acum părea ironic și complet demodată din cauza recentei și publice despărțiri a celui mai discutat cuplu. Fosta parteneră a actorului s-a simțit în siguranță în participarea sa, deoarece contractul a fost practic semnat și convenit. În acest moment, Slatircoglu, folosindu-și influența de vedetă incontestabilă a brandului și cea mai relevantă figură pentru vânzarea produselor sale, ar fi cerut o restructurare completă și totală a campaniei publicitare. Actrița nu a cerut concedierea directă a fostului ei partener, o mișcare care ar fi fost prea evidentă și prost primită de public, ci a propus o alternativă creativă atât de atractivă încât echipa de marketing nu a putut să o refuze. Ea a propus o narațiune a unei femei singure, emancipate, un concept care a retrogradat modelul masculin într-un rol complet secundar sau, în cel mai rău caz, l-a eliminat complet. Strategia Slatircoglu a demonstrat o perspicacitate profesională admirabilă, deoarece, încadrându-și decizia ca o îmbunătățire creativă a proiectului, a evitat orice acuzație de amestecare a conflictelor personale cu munca sa, chiar dacă rezultatul a fost același. Studiul de modă, prioritizând profitabilitatea și cea mai proaspătă și actuală narațiune a emancipării feminine, a dat rapid undă verde cererii în căsătorie a actriței, lăsându-l pe fostul ei partener în afara peisajului și, în practică, fără contractul de sponsorizare profitabil. Această mișcare a fost o lovitură decisivă care a avut un impact direct asupra finanțelor și prestigiului fostului ei iubit. Mesajul transmis de Slatircoglu prin această mișcare a fost clar și rezonant pentru toți cei din industrie. Profesionalismul ei merge mână în mână cu respectul de sine și nu va permite ca ecourile unei relații eșuate să ipoteze viitorul profesional sau pe cel al partenerilor ei de afaceri. Actrița a demonstrat că a depășit etapa durerii tăcute și este gata să preia frâiele vieții sale cu o fermitate de invidiat, fără teama repercusiunilor acțiunilor sale. Este o dovadă a forței sale emoționale.
Apropiații fostului partener al lui Slatircoglu susțin că acesta s-a simțit complet trădat de tactica vicleană a actriței, deoarece impactul financiar al pierderii acestei campanii a fost semnificativ pentru planurile sale de dezvoltare profesională în străinătate. Tăcerea persoanei afectate este însă cea mai clară dovadă a eficacității loviturii, deoarece orice plângere publică nu ar face decât să amplifice victoria profesională a lui Slatircoglu, pe care acum se tem că o vor provoca în vreun fel. Acest episod a devenit o lecție fascinantă despre cum conflictele romantice din lumea vedetelor se pot transforma într-o luptă pentru putere profesională, unde contractele și oportunitățile devin cele mai ascuțite și mai dăunătoare arme. Slatircoglu a demonstrat că inima ei poate fi vindecătoare, dar mintea ei este concentrată și pe deplin pregătită să-și protejeze calea fără a face concesii celor care au rănit-o. Schimbarea de focus a campaniei, centrată acum pe strălucirea individuală a lui Slatircoglu ca femeie independentă și de succes, a fost primită cu entuziasm de public, care îi vede acțiunile ca pe un act autentic de eliberare și emancipare. Actrița își valorifică noul statut de celibatară cu o narațiune puternică care rezonează cu fanii ei, demonstrând că valoarea ei nu depinde de un partener romantic, ci de talentul și viziunea ei. Această mustrare aspră la adresa fostului ei iubit nu este o simplă bârfă, ci o reflectare a maturității actriței în gestionarea crizelor personale, folosindu-le drept combustibil pentru a-și propulsa cariera și a-și redefini imaginea publică într-un mod mult mai puternic și mai autonom. Slatircoglu a ales să nu fie o victimă a circumstanțelor, ci mai degrabă arhitectul propriului destin în lumea exigentă a divertismentului. Cortina nu a căzut complet peste această dramă romantică și profesională încă, dar poziția Slatircoglu este de nezdruncinat. Ea și-a asumat drepturile cu această mișcare îndrăzneață și a precizat clar că viitorul ei este luminos și nu include figuri din trecutul ei care i-ar putea împiedica ascensiunea. Răzbunarea ei, subtilă și elegantă, a fost servită sub forma unui contract de milioane de dolari. Data viitoare când fostul partener al Slatircoglu se va întâlni cu ea la un eveniment, atmosfera va fi tensionată, deoarece amândoi vor ști că actrița nu numai că a trecut peste despărțire, dar a dovedit și că puterea ei în industrie este mai mare decât mulți erau dispuși să recunoască. Lovitura ei a fost tăcută, dar impactul a fost asurzitor pentru cei care l-au simțit direct. Pascali